Ce facem cu un iPhone dacă s-a blocat, nu-i mai știm codul de deblocare sau pur și simplu nu mai vrea să se aprindă? Ce avem de făcut ca să rezolvăm problema este să restabilim iPhone-ul, iar pentru asta o să avem nevoie de iTunes. Intrăm pe Google și căutăm iTunes, dăm click pe prima opțiune care ne apare de la Apple, ne ducem puțin mai jos în pagină, aici unde scrie căutați alte versiuni și dăm pe Windows și apoi o să avem asta, descarcă acum iTunes pentru Windows 64 de biți și îl descărcăm. Ne va apărea sus la descărcări. După ce s-a descărcat, dăm click pe el să-l deschidem. Ne va apărea installerul ăsta și dăm click pe next înainte până e totul instalat. Dăm click pe da aici când o să ne apară fereastra asta. După ce s-a instalat, dăm click pe finalizează. O să ne ceară să-i dăm un restart. Ce s-a instalat iTunes trebuie să-l deschidem. Acceptăm licența lor. Și odată ce avem iTunes deschis pe laptop, trecem la pasul următor, unde o să lucrăm puțin cu telefonul. În primul rând, introducem cablul de la iPhone în laptop. Apoi va trebui să stingem iPhone-ul. În cazul în care e blocat de tot și nu mai poți să apeși pe nimic pe ecran, facem felul următor. Volum plus, volum minus și apoi ținem apăsat pe butonul de power, fără nimic altceva, până el se va stinge, nu-i dăm drumul. Apoi conectăm cablul Lightning și la iPhone. Imediat ce am introdus cablul, o să ținem apăsat pe butonul de power și doar pe butonul de power. Va apărea logo-ul cu Apple. Noi vom continua să-l ținem apăsat până ne va apărea asta. Odată ce a apărut asta pe iPhone, pe laptop ne va apărea un mesaj de genul, iar aici va trebui să dăm click pe restaurează, aici pe restaurează și actualizează, acceptăm ce ne cere pe aici, următorul, de acord, iar în acest moment softul telefonului nostru va începe să se descarce aici. Atenție, durează ceva, că are aproape 7 GB. În cazul în care iPhone-ul iese din download mode până se descarcă softul, nu-i nimic, trebuie doar să repeți partea cu băgatul cablului și ținutul apăsat pe buton. Iar după vei avea practic telefonul resetat ca de fabrică.